Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vreau să vedem ce mesaje importante are Universul să-ți transmită în acest moment. Și a ieșit primul mesaj: norocul e de partea ta, o lună nouă în Săgetător. Lucruri noi pe care le înveți, persoane noi pe care le poți cunoaște și, de asemenea, ce văd eu este startul unei perioade foarte, foarte norocoase pentru sufletul tău. De asemenea, simt aici și faptul că ești într-o perioadă în care ai parte de o ghidare foarte puternică. Unii poate sunteți foarte mult concentrați aici pe tot ceea ce ține de călătorii, pe tot ceea ce ține de studii. Poate chiar cunoașteți oameni noi, oameni importanți, oameni de la care aveți ce învăța. În alte cazuri, simt aici să-ți transmit că poate ți se cere startul unei perioade în care să vezi imaginea de ansamblu a lucrurilor, să fii mai pozitiv din fire. Este o perioadă în care ți se cere, bineînțeles, să vezi lucrurile diferit. Poate, știu eu, cu acest mesaj să fie vorba și despre o perioadă în care ți se cere să mergi să înveți ceva, da? Sau să predai ceva, dar, repet, oricum ar fi, este clar vorba aici despre noroc, despre startul unei perioade mai norocoase. Ok, nu lăsa mândria în calea ta, avem o lună plină în Leu. Unii este posibil, da, să intrați în contact cu această lună plină cu oameni care sunt mai orgolioși, da? Pe de altă parte, uite, ți se cere și tu să-ți vezi exact de atribuțiile tale, să-ți vezi exact de ceea ce ai de făcut, poate chiar la muncă sau în familie, în casă. E ca și cum ți se spune să te bucuri de ceea ce ai, doar că e bine să lași puțin mândria deoparte. Apoi avem așa: ești foarte aproape să îți atingi scopul, da? O lună plină Săgetător, vezi imaginea de ansamblu a lucrurilor. Se pare că aici reușești să-ți atingi un anumit scop prin faptul că dai dovadă de înțelepciune, prin faptul că vezi oarecum imaginea de ansamblu a acestei situații. Da? Ți se spune să lucrezi cu fricile tale. Da. Hai să vedem ce spune oracolul șamanic. Ce mesaj are? A ieșit primul mesaj pentru tine. E ca și cum e un portal, da? E ca și cum treci printr-un moment în care viața ta se schimbă radical. Treci printr-un moment în care lucrurile încep să arate diferit. Avem ca și numere importante 5, 4 și 9. Deci este clar vorba despre închiderea unui capitol și despre trecerea la o altă etapă, că nu e vorba de un început de la zero. Iar la bază avem aici așa: cineva care refuză să comunice. Da? Cineva care refuză să comunice. Și avem așa: îmbrățișarea nebunului. E ca și cum ți se cere aici să transformi o anumită durere pe care tu o ai. Da? Ți se cere să transformi ceva important. E ca și cum sunteți unii dintre voi între două lumi, nu știu, între două persoane diferite, între două activități diferite. Și avem grădina lui Venus, odihnă și renaștere. Și apoi avem divinul feminin. Deci aici poate să fie, uite, dacă ești femeie, ți se cere să apelezi la energia ta feminină, ți se cere să apelezi la puterea pe care tu o ai. Mai avem aici numărul 22, 25, 7 și 6. Deci, foarte importantă pentru tine, e despre echilibru. Și uite, avem din nou o lună care vorbește despre un nou început. E un nou început magic, pur și simplu. Vreau să văd ce mesaj are acum acest oracol. Oracolul Gaia. Ok.
renaștere, lucruri pozitive care vin, regenerare. Deci, uite, ești într-un moment în care reușești să te regenerezi, e un moment în care reușești să transformi ceva în tine, în felul tău de a aborda o situație. Pentru că dacă tu abordezi ceva tot timpul într-un anumit mod, lucrurile nu vor ajunge acolo unde trebuie. Apoi avem așa, păstrează-ți atenția pe visul tău. Da? Păstrează-ți atenția pe visul tău. Apoi următorul mesaj. A ieși din lume, a te teme. Aici e ca și cum ți se cere să nu te temi. Da? Să nu te temi și să-ți urmezi acel vis pe care tu îl ai. E o persoană, uite aici, supărată. Uite, poate tu, da? Ești într-o stare, nu știu, ești supărat sau supărată în legătură cu ceva anume. Poate în legătură cu niște așteptări. Hai să vedem ce spune și acest orac. Avem numărul 11, mesaje telepatice. Îmi închid ochii și îmi imaginez că tu ești aici cu mine. Se simte foarte real. Încep să înțeleg ceea ce se întâmplă. Deci, poate e un moment în care, nu știu, ești foarte telepatic cu cineva anume. Apoi avem pattern-uri. Îmi e frică că această relație este prea bună ca să fie adevărată și mă îndepărtez prin teamă. Deci e ca și cum fie ție teamă de ceva, fie ai o persoană în jurul tău care se teme de un anumit lucru. Apoi avem cifra 9, comunicare. Mi-aș dori să spun ceea ce simt cu adevărat. Într-o zi o voi face, dar acum îmi este frică de mine. Deci poate cineva căruia este teamă de ceva ce a zis, de ceva ce a făcut. Apoi avem cifra 4, timp și intenții. Nu cred că merit și asta mă afectează pe nivelul de abundență și de deschidere. Deci poate e cineva care consideră aici că nu merită un anumit lucru. Și avem cifra 4, misiune, precum tu, mereu fac ceva pentru misiune. Energia și înțelepciunea mea mă susțin. Da, eu cred aici că e despre a opri un pattern, da? Poate să fie, nu știu, și o problemă de comunicare în unele cazuri, fie între tine și partener, fie între tine și cineva anume. Bun, hai să vedem. Avem bani mulți și furie. Da? Deci e vorba despre o persoană care e stabilă material, doar că este o persoană și ușor furioasă. Apoi avem o femeie blondă, o femeie cu părul deschis la culoare și avem consultanță, e ca și cum te consulți cu cineva anume. Sau poate să fie și o persoană care e furioasă în legătură cu tine. Poate e cineva căruia îi place foarte mult să se bucure de viață, este o persoană căruia îi place foarte mult să se distreze. Și avem așa, văduva și excursia. Posibil aici, uite, o veste pe care să o primești de la drum sau de la o femeie care face drumuri. Poate e cineva care se află și la distanță de tine. Mai văd pe cineva care are foarte multe nemulțumiri în situația asta. Oh, și avem așa, tu vei fi surprins. Deci urmează o surpriză. Și avem inimă,
începi să simți inima că îți bate din ce în ce mai tare atunci când te apropii de această persoană sau de acel scop. Da? Deci e clar că surpriza aici vine cu foarte mari emoții pentru tine. Iluzie. A evita capcana unei greșeli în legătură cu un suflet pereche. Aici eu cred că are legătură și cu niște iluzii pe care cineva și le-a făcut. Da? Apoi avem intens. Intensitatea unei conexiuni adevărate include momente înalte și momente joase. Deci aici e vorba de o situație ușor karmică, da? Posibil să afli niște adevăruri. Pentru alții e posibil să aflați că cineva și-a făcut niște iluzii în legătură cu voi, în legătură cu ceva anume. Iar apoi avem fiecare relație are acele momente magice. Și e un moment magic. E ca și cum ți se arată niște semne, niște miracole, dar uite, e ceva legat și de dragoste, da? Iubirea este în aer când Cupidon este prin preajmă. Mai vreau un mesaj. Și avem disperare, mesaje de îngrijorare și o schimbare bruscă. Da? Deci o persoană aici îngrijorată, da? Care, știu eu, face niște schimbări bruște. Și avem așteptări și bani. Poate să fie, nu știu, un noroc mare. Poate să fie că într-un moment în care te îngrijorezi, da, ai parte de un noroc. Ai parte de o, cum să zic eu, de o resetare. Hai să vedem ce spune și tarotul. Trei de monede împărăteasă, o legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță. Aici ce văd eu este o bucurie pentru tine, fie legată de un proiect la care lucrezi, fie legată de muncă sau pur și simplu e o bucurie aici legată de prieteni sau de familie. Da? Este o rezolvare a unei situații. Adică și cum primești un răspuns pozitiv. Iar apoi avem spânzuratul și 6 de cupe, o legătură cu zodia Pești. Da? Tot în acest context, ce văd eu aici, are legătură și cu cineva care pune pe pauză. Poate e cineva care vede lucrurile dintr-o altă perspectivă. Poate e vorba de cineva care se concentrează mult pe trecut, dar văd eu și un sacrificiu. Un sacrificiu legat de bani, un sacrificiu legat de ideea de dragoste, de copil. Nouă de cupe, 8 de monede. Eu cred aici că are legătură, uite, cu o bucurie mare legată de muncă sau poate are legătură cu o bucurie foarte mare legată de o activitate. Și avem așa, 5-ul de cupe. Da? Deci poate e ceva legat și de o persoană care regretă ceva ce a făcut. Uite, e o luptă aici. Da? E ca și cum cineva primește o pedeapsă.
Însă, totuși, eu văd aici că e și despre bucurie foarte mare. Poate să fie și cineva, uite, e o femeie aici puternică care e deschisă să se sacrifice pentru tine. Și avem luna 4 de cupe. Da? Deci e o legătură cu zodia pește aici, dar văd eu și foarte multe lupte interioare, da? O persoană care e foarte agitată, mai văd. Dar este clar aici vorba despre o energie feminină, per total, că așa se simte. Totuși văd o veste bună legată de bani, văd aici un răspuns de la un bărbat, uite avem un rege de bâte, deci o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător, deci persoana aceasta te poate ajuta, îți poate fi alături. Oracolul ăsta vorbește așa, soare, da? Avem energie pozitivă, claritate, deci eu cred aici că pentru tine se clarifică ceva, da? Iar apoi avem pălărie, prestigiu, autoritate, sănătate și poate e ceva legat fie de o veste pe care o aștepți de la o șefă, de la o instituție sau de la cineva suspus, fie pentru alții dintre voi poate avea legătură toată situația aceasta cu o autoritate mai mare pe care o aveți. Și avem norii, cineva care ascunde adevărul, secrete și emoții. Da? Deci pot fi niște secrete aici care ies la suprafață. Hai să vedem ce spune și tarotul meu. Avem o cununie, relație și o scrisoare, deci posibil o veste pe care o primești de la o persoană dragă, da? E o veste legată de o relație, e o veste legată de o colaborare. Uite, aici mai avem așa că te dorește cineva. Poate pentru unii dintre voi e ceva legat și de un drum. Uite, mai văd aici o persoană geloasă, cu dragoste sinceră și o întâlnire. Deci, dragilor, aici eu cred că în cadrul unei întâlniri veți afla niște lucruri foarte ciudate despre o persoană ușor geloasă sau despre cineva care pune niște piedici aici. Și uite, mie mi-apare realizarea dorințelor pentru tine în toată situația aceasta. Deci lucrurile se finalizează, uite, și avem și bani mulți. Da? Deci e ceva pozitiv. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.